Ce-ai făcut? Ce-ai făcut, bă? Ajută! Magnet! Ce-ai făcut, bă? Bă, cam ești! Mi-arăt cu piesa! Ce-ai pățit, bă? Aaaaau! Mă, ce-ai... Mama! Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă, zi? Am piciorul cu aia. Păi cum? Cum? Am făcut așa. Așa? Și mi-a venit în gacea. În ouleț. A trecut o barcă, face val. Ai scade camera, Bă, vă salută fratele Cunacu și bine v-am găsit la un nou episod din seria voastră preferată Magnet Fishing. Și cum îmi dau seama că e preferată? Pentru că apăsați butonul de like super tare. Vă mai invit o dată să apăsați butonul de like. Dacă nu mă urmăriți pe Instagram, să o faceți la Cunacu Oficial. Iar dacă ești pentru prima oară pe acest canal, dă-mi un subscribe, că mă ajută super super mult. Astăzi am ajuns pe lacul Snagov, unde o să dăm cu magnetul, nu știu dacă a mai făcut cineva nebunia asta să dea cu magnetul pe lacul Snagov, o să dăm și de pe dox, dar o să dăm și din barcă. Pe lângă toată treaba asta avem și un challenge astăzi, și anume, Ghiduș de față aici și-a pierdut telefonul acum vreo două săptămâni, fraților. O săptămână, două săptămâni și-a pierdut telefonul în acest lac, iar noi încercăm astăzi să-l găsim. Dacă nu găsim telefonul lui Ghiduș, măcar să găsim alte chestii și să sperăm că îți dă valoare. Așa că să înceapă clipul! Voi să cântați pentru mine, o să vreau să mă lăsi bine. O vă patru zici tu muzica, veniți cu tu să-mi cântați. La voi să cântați pentru mine, o să vreau să mă lăsi bine. Aici eram în zona asta, erau doi oameni acolo care pescuiau, da, pe docola. Da. Tu l-ai pus pe piept. Eu avem talentul meu alea cu magnetismul. Da, cu magnetismul tău. Da. Nu trage asta ca să putem să stăm și noi în picioare? Da. Păi tu cum credeai că dăm cu el? Ok, gata. Băiat bun, Antonio. Mi-a dat asta la o parte ca targost. Deci eu astăzi o să dau, păi, cu ăsta micu. Am acolo, dă-mă și mie scula. Oh. Deci am dat 1000 de lei la scafandru, bă, dar măcar am găsit tu. Baltagu. Ăsta l-a găsit ca scafandru, mă? Da, mă, boss. Aici era. Eu cred că astea urmă de climă, genul. Băi, că cine căcat aruncă, bă, un topor în apă? Nu știu. Și să scadă pe barcă un topor, ce faci un topor pe barcă? După marul ăla n-ai cum să arunci. Bun, deci suntem jos. Și a aruncat drop de baltag in the lake. And nobody knows where is the mortos. Bun. Dați-mi italiana. English of the Bolta. Dai în contra. Nu dai contra. Cum adică? Jos contra mea. Cum adică? Dai pe partea alta de văd că te... A, nu! Că dau pe toate părțile, dar stai așa un pic. Nu, mă, dacă găsim vreo epavă, dar nu mai puteți să mai scoate asta. Da, da. Ce găsim, mă, cel mai scump? Trotinetele. Și le-a dat la zi? Nu, le-am lăsat acolo, știi, doamne, făceam cu ele. Da. Ce să faci cu trotineta de la Bolt? Sau de la ubărița ăla, de unde erau? Bă, Antonio, cred că pot să filmez așa, random, nu trebuie să vorbesc la cameră. Știi ce zic? Pe așa să filmează la asta. Dacă ai multe cadre cu tine, deja e prea mult. Bine, eu zic cum am văzut la și la asta. Ideea e că se rotește barca și intra asta sub barca într-una. Ia uite. Le lipești grebure, mă? A? Depinde de ce-l prins, frate, și nu vreau să pierd magneții, că e un milion și ceva unul. Așa e ieftin? Da, așa e ieftin, da, că-ți dă-i amici. O să te slăpești de multe ori. Ideea e că dacă nu dăm așa de sus în jos, dacă nu dai așa, fii atent aici. Deci, ăsta se desface de aici, teoretic. Nu mai desface. Mai am eu unul acolo. Dacă dai prima oară de sus în jos, dacă vrei să-l pui așa, putem să-l băgăm și aici. Dar prima oară să dai așa după el. Înțelegi? Să-l prinzi. Prinzi așa, unde e așa? Da. Dacă e așa și după aceea nu prinzi așa... Cum ar fi cu să-i scoate în telefonul ăsta? Eu nebunesc. Să-mi scoate telefonul? Da. Îți bag o ciocalici.
Altceva. Bun, vrei să nu scap cu totul în apă, că mă faci de petrecane. Nu scap, Ana. E bine prins de ăla acolo. Da, da, bro, uite, am prins bine aici. Hai să vedem. Deci e mâl, e mâl aici. Așa îmi dau seama. Nu arunc prea departe, dacă ai zis că e aproape aici. Păi ne-am dus mult. V-ați dus mult? A, erai chiar lângă pescari? Îți arunc eu acum unde cred eu că era. Păi ar trebui barca acolo, în zona aia. Bă, mălie. Mălie că se simte. Se simte și vegetația pe dedesubt. Da. Vegetativă. Uite, și uite mălul. Vezi? Nu pot să... N-am dat nimic. Păi tu așa pescuiești, mă? Stai stâng jos? Stai jos? Concurs! Da, ce găsești? Hai să vedem ce găsești. Hai, să vedem. Ce? Da, normal. N-am cum să încep eu să filmez și să... Te-a luat direct. Nu, mai sunat, n-am timp. Cred că fac o schimbare exact de la începutul meciului. O să dau de sus în jos, că ăsta e doar de sus în jos și dacă îl tărăsc, îl tărăsc degeaba. Schimbăm magnet. Timpul pentru ăsta, tată. Ceva. Să mor eu. Zi, mă. Vezi că trebuie să-l tragi ușor, că l-a pescuit, tati. Era bun ăsta cu un detector de metale pe ăsta. Mamă, era ca lumea. Deci e mi-o ciudă că am spart eu ăla de o tonă, bă. Ăla, tot ce se prindea de el, trăgeai cu mașina, Gogule. Dacă avea priză full. Oricum îi pleacă. L-am prins de curul la pod, i-am dat drumul așa și a plecat pe curul podului. Și l-am tras cu o mașină. L-am oprit pe unul, i-am dat 50 de lei, bagă-l de cuiul tău și l-am tras de o mașină. Uite, ăsta e magnetul de o tonă. Spart de bine, uite. Spart? Da, frate, uite, a sărit. Doar asta mai e magnet. Aici e gol. Dacă pui ăsta pe sistem? Se prinde, dar nu e indicat. Sunt unele și mai mari, dar alea dacă le-ai prins de ceva, nu mai, mă, frate, nu mai. Așa, hai să vedem, să aruncăm cu ăsta. Știi unde e bine să dai cu magnetul, mă? Pe lângă dox, pe lângă de-asta. Păi da. Bun, hai să-l și prind, să nu-mi scap, Doamne, iartă-mă aici. Deci o să mergem pe ponton, că mi-am dat eu seama, zic, bă, dacă tu l-ai pierdut acolo, hai să mergem, că după ponton putem să legăm magnetul și aruncăm încoace. Și dacă e fix în dreptul pontonului... Bine, și pontonul ăla e... Hai, lasă-o, ce are, ne ține. Mic, bă. Hai, mă, o pune liberă. Da. Da? Da. Ne gânde ponton cu spatele. A, ne gânde aia. Trebuie pus să arunc de pe barcă. Mi-a propus să stea încă o dată, să nu ne-a... Am dat cu magnetul și de pe barcă, numai pe asta n-a fost. O arunci pe aia și te tragi? Nu, o poate să dăm în apă și o pune legătă pe ăsta. Păi stai, mă, ăsta eu nu mi-am dat seama că ăsta a plecat. Unde întorci, în stânga sau în dreapta? Mamă, bă, stai. Stai, mă, firea, capul tău. Uite, ăsta vrea să mă arunce în apă, bă, băiat. Ea tare să ai unul mare, să-l pui, să-l agăzi, să-l tragi după el. De ce nu arunci ancorau? Ușor? Ușor? Nu, mă, nu vreau să-ți zgârie barca, mă. Cu ce, mă? Magnet! Băi, nebunii, mă! Să moară tata! Ce-i, păi, da, tu, eu să-ți rup! Ai, dușmanule!
Aha. Hai că era să-mi cadă și mie telefonul. Ce? Trei. Te prăjit? Cum să-l prinzi? Bă, dă-te mă, îl arunc după barcă încolo. Bă, se duce cu totul, frate. Bă. Hai. Băi, fraților, am prins ceva mare. Dați-mă pe lateral, dracule. Unde să te trag pe lateral? Ia uitați-vă ce am prins, măcaroș. Mă duc în apă. Uai, du-te, mea. Bravo, uite, vezi că poți și tu? Mai trage, mă, dracu, încolo. Unde? Încolo. Păi bă, nu știa că ține asta. Hai. Hai sus. Trage. Haide, mă. Poziție. Păi și de ce nu legi, mă, cu aia mea roșie? Ia uitați-vă ce prost sunt. Am un talent. Ce, mă? Păi stai așa să-mi iasă și mie din aia. S-o aduc și-o încoace. S-o leg de aici, de jos, ca să pot să o arunc. Și dăm cu toată funia. Hai că dăm. Ia uză-l, bă, nodul pe scări, nodul fără nod. Bă, parcă suntem mai familiarizați decât din barcă. Să dăm aici. Așa, hai să facem o lansare. Să sperăm că găsim ceva pe aici. Dă-l așa, te vezi? Dă-l așa și bagă-s-a pe acolo. Ia, o fi ceva pe aici? Nimic. Așa. Și acum... ceva. Vezi exact unde eram cu barca, dădeam. Mirața găniață stă aici. Poate băieții s-au legat acolo. Și ne acum dăm, da. Da, ne-au găsit cochii, gata. Ne-au văzut stânga, danger. Unde? Stânga lui Antonio, danger. Aici să uitam, i-am văzut eu. Până acolo și ăsta, știi? Da, da, da. Și-ala îl tragem doar. Aici și-a se simte cheva. Ia stai așa. Mâzgă, dar aici s-a simțit ceva. Vezi că e mai mare de 2 metri, cum ai zis tu aici. 2 metri jumătate. 911 să-i faci? Ia stai așa, mă, că m-a făcut curios aici. M-a făcut curios aici ceva, să văd dacă e ceva aici. Aici. Nu, parcă s-a simțit ceva. Ha? Parcă s-a simțit. Dă-mi magnetelul. Și nu știu dacă e doar mâl. Da, că e doar mâl sau se scufundă în mâl. Să fac și schema acum.
Aici e ceva, simt la mână, dar nu știu dacă e, dacă e vegetație sau dacă e fier. Aici se simte, sau structură în apă. Da, uite, când dau de aici în partea asta altă. Bă, să nu leg de piciorul din asta. Gol, bă, nu scapă mă nimeni nimic aici, mă, lângă doxurile astea. Dacă... A? Mai vine unul, mai scapă. Uite aici să simt, da. Cred că e ciment ceva, un picior. Un cap de om ceva. Hai, schimbăm ăsta și dăm o lungime. Ia dă-i vere. Oh. S-a încurcat tața, trebuie să fie descurcat. Dar noi stăm niște de astea mai profi să le mulinez, să... Aaaa, dragi. Nu m-am interesat sincer de așa ceva. Asta e profi. Ce dai cu el, îl arunci și gata, ce mulinezi. E la mână. Ala ce mai frumos sentiment, când simți că vine greu. Dacă l-arunci cu mâna direct? A? Arunc, n-am aruncat niciodată așa. Ia ascultați-l pe ăsta, ia zi-mă, zi-mă ce-a făcut, ce-a făcut mă ăla. Deci, omul scapa, nu avea un detector de metale. Da. Orice metal detecta, ai înțeles? Și cât s-a dus, tot? Tot ăsta, așa, se ducea și se întorce acum. El mergea pe sub apă și făcea cu detectorul așa. Și a scos tot ce era metal. Pișul, la ce mai dau mai aici, prostule? La telefonul meu. La telefonul tău? Oh, deci pe vlogul ăsta e slabe șanse să vedem vreun fer. Hai că face potoc acolo la capul lui, că ne-am ancorat degeaba. Cred că ne-am ancorat degeaba. Păi dacă n-a găsit ăla, mă. Doamne, auzi, bă, ce-și bate. Da. Vezi senzorii la ta, bă. La ce n-a dădai? Te mași pe gura. La iPhone 15. Uite, bă, ce mi-a făcut, bă, ca să-ți vedeți și voi. Ce mi-ai făcut, bă, buschetarule? Dacă vezi, uite, încolo e mincioc. Unde? Încolo, am să-l scot. Da? Da. Și de ce nu l-a scos scafandul tău? Îl ridicai și să-l trecem până la bă și îl las aici. Ce fiare a mai găsit? A? Ce fiare a găsit? O mulinetă, o porici ca aia, multe doze de bere. Și cât a stat? Ha? Cât a stat el? 2 ore jumătate. Mo. Ideea e că pe lacuri de genul nu pot să-mi dau seama de vegetație. După jumătate de oră ne-am lăsat pe gubaș. Nu, zic pentru vlog. După jumătate de oră ne-am lăsat pe gubaș și mergem pe alt doc, că telefonul sigur nu-l găsim. Cine s-a lăsat pe gubaș? Aici se zic metale. Doar nu-s metale, nu? Da. Aici e pește. Ia uite la ce se servește, fratele. Bagă, să ai poftă. Mai servesc alcool, gata. Mamă, mamă. Păi ghiduș, lasă-l acolo. Frumos, dar alea de pescar. O mai scos de pe mână? Dai degetul peste cap. Știe, mă, știe. Ia uite ce frumos și l-a strâns. Îți dau toporul? Stă dracu docul jos, să nu mai stea nimeni. Dacă nu-i dau pescare atunci, nu. Nu bag mâna în el. Dă-l, mă, pop. Trage-mă de pe aia. Mamă. Antoniu, că... Aia zic, aia zic. Desfă-o și după aia... Ioi. De coa?
șoarta. Să vedem, mă, pe locație, dacă nu mai arată aici. Băi, frățioare, eu nu cred că ăsta e telefonul tău nou pe locația asta, eu cred că e ăla vechi. Uite la mine. Și fii atent aici unde te arată. Acolo. E ăsta nou. M-am mutat. A, uite, te-am mutat iar. E ăsta nou? A sunat două zile cu aia, de vorbam. Cum are, cum era să, să răspundă? Aici? Stai să scurt asta. Nu e, până stai acolo, că ne ajută mai mult. Îl arată la... Ești skipper, bun. Da. Încercăm să ne ancorăm acum și ca să vă faceți idee, exact acolo e casa lui Irinel Columbeanu, aia care a ars, știți povestea, dacă vreți căutați un pic pe internet. Asta e pontonul unde a făcut el nunta cu Monica și acolo este casa lui Irinel care a ars, nu știu dacă e, am văzut clipuri de la oameni. Poate fac vreodată vreun vlog acolo, îmi spuneți voi în rubrica documentare dacă vreau. Băi, vreți să explorăm de-astea exploratoare? Păi tu cred că explorezi mai mult niște sigle de la răvin, cum mă trebuie. Nu te dreptu să te ia. Ce bine, de când m-am lăsat de băutură, am 3 zile. Uitați și voi ce case sunt pe astea aici. Nu? Nu ești cu banii pe ea. Așa că mi-e frică, mie că la găză un picior de-asta. Trebuie să desfacem asta. Hai să vedem, poate găsim ceva pe aici. Oricum vlogul ăsta trebuie să găsim ceva. Păi cu ancora dai cel mai bine, ești nebun? Ia, ce-i luat, mă? Păi de ce nu ai scos să-l vedem și noi? Păi cu ancora e cel mai bine. Ia vezi, auzi, poți să te uiți întotdeauna dacă am și-o ancora acolo în ăla. Am și eu una mică, mică. Ia, mă, ia. Am luat o bucată de fier cu două scoici. Am? Două încoace. Așa. De un șut. Se ducă în lat. O să crace, mă? Da, se ducă cărpă cu ulei. Bă, aici pare că e ceva. Îl dă frumos. Dar nu știu. Op. Oh. Mie să nu fie structură de aceat. Mama. Uai. Ha, s-a agățat. Da? Nu știu. E structura asta metalică. Cred că da. A, uite, s-a dat drumul. Da, e mult fier de asta. Bă. Mamă, Ghiruș, ai grijă. Ce ceapă. Bă, te-am întrebat. Bă, te-am întrebat, bă, prost ești. Bă, deci te-am întrebat dacă ăsta, dacă se duce înapoi, e legat și ai zis că de... Eu am zis că e vreo linie de asta așa. Hai, lasă-mă, s-a întâmplat, aia e. Nu se mai întâmplă iar. Da, să mă las, băie, că aia... Nu, hai, nu se mai întâmplă iar. Eu... Ghiduș, am luat și eu tot. Bă, bine, că ăștia traseul la pe aia, mă, că zici, bă, coi, bă, coi, bă, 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 coi, am venit cu asta, mă. De ce, coi? Cum, că se duce înapoi. Repelită! Fugi! Fugi! Repelită! Deci, ca să înțelegeți, am mutat tot traseul de la niște cursuri de caiac. Din greșeală. S-a luat pe rost, boss! Deci eu am scos-o de asta, tu ai mutat traseul. Vezi că nu mai scos de acolo, ai grijă. Nu mai scos de aici. Treaba ta, dacă îl dai bani pe el. Pe 150 de lei unul. Avem și câinile astea. Vă prezint câinile, pleacă-mă de aici, că tu mă murii, tu mă muști. Bă, de ce-o fi făcut basea de fier? Da. Un capăt de șurub. Bine, o 2-0. Facem de la să ne auto-denunțăm? Pare că...
Deci prinde de ceva aici, dar nu vrea să iasă ea. Ok, uite, e priză plină, dar nu vrea să iasă. Ia să vedem, poate e o bucată de aia de fier ruptă, ca să ne dăm seama dacă avem structură acolo. Fără mici ac. Ia stai așa, să mai ascult, mai aruncăm aici. Finally. Bă, dar ce așa adâncă apa, mă, frate? Chat, spuneți-mi că nu trebuie să facem noi un episod special, să venim aici cu barca. Da, ce ai luat? Structură? Iese? Da. Nu cred. Nu cred. Nu cred. Ia. Bă! Bă, e o ganteră! Ia uita! Ia stai un pic! Mamă, dar s-a prins bine rău de tot! Deci a luat ghiduș, o... Ceva care e... Baliză! Cred că mai e prins de ceva! Băi! Ce e asta, frate? Era mort. A legat un sac. Băi, a legat un sac, ascultă-mă, a legat un sac cu aia și aia era de... Că e înfășură. Are sânge pe aia, marci, că nu umplu pe aia. Eu nu umblu. Am plecat. Am plecat, șofule. Ah, asta e apă. Asta e apă. Spuneți nu băuturi. Bă, bă, ce facem? Găsește asta și eu, nu? Mai agățat ceva. Ce s-a stea, bă, veri? Ia uite-te. Ce s-a stea, mă, veri? Sunt niște legături. E ceva aici. De lansete, fire. E să mai aruncăm aici. Ghiduși. Ei! Bă! Hai! Ce? Ia! Trage ca lumea de el! Unde mă sari? Trage ca lumea, hai! Filmează, Antonio, că... Cred că ai să-mi dai 150 lei pe magnetul ăla. Bă, dar tot s-a agățat aici ceva, ce n-ai, băi? Iar avem ceva aici. Op, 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 să vede, să vede. Bă, bă, ce-i asta, mă, frate? Băi, ghiduș! Băi, ghiduș! Mamă, ăsta e scaunul pe care a stat Monica Columbeană acolo când s-a însurat, s-a măritat și a făcut ea. Și aia ce e, mă, frate? Aia mică. Mamă, că dânsa de la mortul ăla a căzut acolo. Ce facem? Ce facem? Îl duce la fiare vechi? Da? Da, da. Ia piciorul de pe el, te rog eu frumos. Adu-și și tu pagnetul să-l băgăm amândoi unul în galt aici. Bă, am găsit un scaun, frate. Cum? Dar l-am simțit cam repede. Cum ar fi să mai găsesc un scaun? Mi-e frică să nu dau pe structurile astea pe dedesubt, știi? Să nu-l agăză ceva, să nu mai pot să mai scot. Bine, îl tragem cu barca dacă e. Ia să mai simte ceva. Op, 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 op. Da. Yes. Un crăcan antic. Bă, cât de vechi e ăsta, bă, băiatule. Mă, s-a rupt fierul, mâncați și. Câți ani crezi că are ăsta aici? Pot să merg pe pontonul lui Columbeanu, 100%. Aici s-a prins de ceva. Mergem, mergem, aici e prins de ceva, dar nu știu de ce. Ba, da. Bă, acolo a prins ceva, dar... Nu-mi dau seama ce. Așa.
Da, multe fiare de astea mici. Alelele, alelele. Mamă, băi, trebuie să mă apuc serios de situația. Bă, am găsit ceva, o monedă, dar e veche rău de tot cu aia. Cred că monedă e ea. O monedă. Lasă-l ce zic aici. Miroase? Bă, nu e acolo, bă, după gar l-a dat. S-a dus să cace și chiduș. Putem să urcăm pe pontul ăla, mă? Pe ăla altul. Ei, bă, ce-ai făcut, bă? Magnet! Ce-ai făcut, bă? Ce ai pățit, mă? Bă, mută-mi și mie live-ul de astăzi la 21, la 21.30, te rog. Bă, ce ai? Mama! Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă, zi? Doar piciorul cu aia. Păi cum? Cum? Am făcut așa. Așa? Și mi-a venit în gacea. În ouleț. A trecut o barcă, face val. Care camera? Camera magnetică. Crezi că mai vine un tânăr? Oh! Ce mă, Hopa? Aici e alunecă după el. Ce? Aici mai da alunecă după el. Păi acum mai arunc o dată acolo. Dar s-au dus, s-au căcat, s-a lovit cu omulețul, am scos scaun. Ce-aia? Ăsta a scos gante, ce dracu a scos el pe acolo. Sau ce barca a luat, doamne. Poate venim pe la Columbean. Dar ce ornamentele alea, mă, din moațile la ăla, ia? Ce ornamente are moațile la ăla, vezi? Are ornamente pe ponton? Columbian. Dar de ce i-a luat foc casa? Era ultima lui fază, care mai avea bani și... a vrut să facă jucherie cu acestrale ceva. Zeci? Nu știu, nu știu de stare, dar... E la mine. Deci cum îi dau? E în el. Aruncă mai în față, mai în față, așa. Și trage ușor. Că e la mine în el. Stai că l-am luat. O, oh, aștept. Da, dar eu ți-am lucrat la el. Stai așa. Stai așa. Stai să-mi scap aici, ia stai așa un pic. Bă, ce-o fi, mă? A. Hop. A? L-am luat iar? L-am luat iar, da. Bă, dar e greu! Wow! Stai, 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 stai! Hai că l-ai agătat și în sus, în sus! În sus! În sus! Tu știu eu ce e, mă, vede? Mamă, e ca lumea! În sus! Mă! Mă! Dă-te mai încolo ca să-l scoatem pe dreapta! Hai, mă, vede, sus cu el! What the fuck? Mă! Smecleu! Asta e petrol. Ține, ține, da. Ce e aia, mă? Uite-a, ăsta în picior. Ia așa. E tot în ăla. Scoate, nu mai arunca în apă. Am, mai e ceva lucru? Mai arunca de două, trei ori și merge. Mai mult, doamne. Dacă scoate o pungă cu bani acum. Cine o ia? Jumijima. Da, acolo. De ce? Mi-a zis mamă că e magnezită ei. Da, da, de ce? Dacă mi-aș pula magnezită ei. Dacă scoatem o pulă scurată, cine să zice? Tu. De ce? Că e magnezită ei? Da. Dă, doamne, bani atunci. Dă timp cu ei. Câte bani ce e aici? Iar? Mă, da. Da, e prins.
Dar sunt foarte ușor. Iar dă-mi capa, a scăpat iar? E foarte ușor în pline. Ia, hop, hop. A? Zi-mă. Da, mă, da. Hai, zi unde. Tot aici, exact în zona, dar dă-i un pic mai în stânga tu. Ca să-l mai atpuci înspre mine. Dai că-i scot acum. Bă, dar e adânc rău apa, mă, vede. Bă, da. Da, dar nu mai din parte, mai din față. Ia uite, hop, abia acum că-s jos. Să rucat de sus. Ai simțit la mână? De ce? Măi, se bat cu apa în ochi. Scuze, frate. Da. Aute, cum ar fi să ai casa acolo, să stai sus acolo tot. Arunci cu magneți. Arunci cu magneți de acolo și cu lanseta. Îți faci un scripete de la manivelă. O lansare de aia cu ciu, de stare. Ia mă ce-ai găsit. Ușor să nu dai. Bă, băi, bagi în tine. Nu, așa de lateral, nu, dar nu băga în mine. Da, vezi să nu... Atât. Ce mă de asta, mă, vede. Bag una pe un pic. Bă, ești prost. Băi. Bă! Ce, mă? Ce e asta, mă? Hai, viteazu. România. Hai, mama. O să dă-le. Hai, mă. 100 de lei? 100 de lei de aia vechi. Te-ai mă de... Nu mi-o arunca! Nu te-o arunc, dă-te în pula, mă. Fă-i așa. Ia cu aia. Prostie, mă. Da, mă, 100 de lei. 100 de lei vechi. 1 milion. De ce-i găsit 1 milion cu aia? Dă-mi 1 milion pe aia. Nu, dă-te, eu nu vreau, dă-i tu. Dă-mi 1 milion pe aia. Nu știu, dar am prins cu ancora aici ceva. Și iese. Oh! Stai așa că arunc chiar acum. Babos, e atât de mult curent încât nu trag ăsta. Ia uite vânt, nu trag ăsta și vine la mine singur, pe fund. Zic, e atât de mult vânt, încât nu trăgeam de ăsta și venea el singur la mine, l-aducea pe fund. Vedeți așa să-l scății pe ea. Vezi că acolo am agățat cu aia, dar... Ia-o, ia-o. Bă, tu ești norocos. Ia. Ce-ai scos, mă, vede, de aici? Bucată de ponton? Bă, vede, mi-a scos tot. Pune, iau, iau, pur de mâna pe ea, iau. Da. Ia, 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 ia. De bun, ia. A pus mâna pe ea, s-a murdărit tot. Vezi că la fier ce-am scos e primul slămin. Vezi că dacă vezi cât fier să scoate de pe pod... Ia, tu nu arunc asta. Ce vine? Vin. Stai ușor. Stai să-ți scoși asta. Baro? E mare rău. Ca de final așa, ia, ia ghiduștă, ia. Stai ușor să nu cazi, bă. Gata, mă. A venit? Da. Hai că-l scoate, nu-i problemă. Hai să fie. Ia uite-l pe ăsta. Ia, mă, ia. Mamă, cui? Ultima captura, ți-l vezi să nu-l aprinzi de aia. Mamă, cui e imens. Ia, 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 ia. Imens. Dar ce că ne-am chinuit noi, hai. Hai! Hai, mă, ghiduși, de ce e? What the fuck? Oh. Bă, nu! Nu, bă! Bă, ghiduși! De ce-i tras, mă, tare, că trebuia să-l agățăm? Cu aia, dă-s ușor! Viteză are ăsta. Te vezi că poți să-l prinzi de ăsta, iar. E aici. Dar nu...
Nu mai vrea? Nu, că e pe lateral. Stai așa. Cred că îl băgăm și pe ăsta de urgență. Cred tot un scaun, rău. Da? Tot un scaun? N-am nimic, lăsăm două, să vină doi îndrăgostiți pe aici. Da și împreună, că unul l-au. Ia niște lemne de-astea. L-ai prins? Stai că era să cad. E, nu? Acum. Da. Cred că ambele magnete ne-a luat. Da. No. Opa, l-am eu, l-am eu, l-am eu, bă! Tu mai e? Da. Ce-ai zis tu? Tu mai e? Hai, desfă-le tu. Mamă, dar adânc, e bă, frate. 4 metri, l-am luat. Așa, l-am luat. Trebuie să ne ia scara. L-am luat, mă. L-ai prins? Parcă și eu acum, da. Hai. Hai, ușor. Oh, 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 ușor. Hai. E sub scara, mă, stai așa. Îmi zic că de ce nu-l ia. Că-mi prindem în scara, că n-ai te-ai văzut. Bagă mâna pe el când îl vezi un pic. Păi, unde să-l văd? Uite-l la, hai. Cum se bagă mâna? Hai mă, ia bagă mâna. Păi, am un maxim. Hai, frate. Oh! Băi, băiatule, bă. Care trece, dar ăsta, coaie? Bă. Acolo. Dar ăsta cred că e aruncat de Ceaușescu. Sigur. Băi. Uite și tu. Desfă și tu ăla, dacă vrei și tu. Trebuie să-l punem lângă ăsta la altul, să lăsăm să ia băieții la fier vechi. Vezi că nu sunt la fel. Stai că scoți și masa acum. Să mor eu. Uite-l pe Ghidu, s-a pus jos. Așa, deci ăsta e un scaun, ăsta e un... Bă, ăsta pare mai vechi. De ce că ai scos tu? Nu pare mai vechi. Că e modelul mai vechi, simplu. Ăsta e... Care e mai vechi ceat? Ăsta lui Ghiduș sau ăsta al meu? Bine, să nu mai zic și de crăcanul ăsta care e antic. Ce, mai găsi ceva? Aici mai ceva. Bă, tu acolo e coaie. Să mor tu. Merge. Mă apuc să strâng. Din păcate, cam atât am putut să găsim. Telefonul nu l-am găsit. Dar... Urmează următorul episod și ne ducem și colindăm toată plumbuita, tot colentina, mi-a făcut niște locuri de alea marcate cu X, cu bam bam bam, de știu unde să mă duc la ghici, la ghici, știu unde să mă duc la ghici, știu unde să mă duc direct, tată. Ați văzut ce am scos, două scaune, crăcan, monede, a găsit ăsta monedă de 100 de bani, o tăia vechi. Nu uitați de like, subscribe dacă ești pentru mine la acest canal, follow pe Instagram, la Conac Oficial și ne vedem la următorul vlog. Ciao!